Plans late last week to impose a $100,000 fee on H-1B visas. We need workers, we need great workers, and this pretty much ensures that that's what's going to happen. I think President Trump has announced plans to impose a fee of $100,000 for new applicants for the H-1B visa. The Trump administration's new $100,000 fee on H-1B foreign worker visas rallied this morning in response to President Trump's new proclamation, adding a $100,000 fee for H-1B visa applications. Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi vom vorbi despre un subiect foarte de actualitate și anume vizele celor care doresc să emigreze și să muncească în Statele Unite ale Americii. Poate mulți dintre voi deja ați ajuns acolo, mulți dintre voi ați plecat la studii în Statele Unite, mulți dintre voi ați luat o simplă viză turistică și așa mai departe. Printre tot felul de vize care îți dau dreptul să stai, să muncești sau la un moment dat să ai acces și la Green Card, care este o etapă intermediară până la momentul în care poți cere cetățenia americană, trebuie să știți un lucru. Una din cele mai importante vize este viza H1B. Viza asta pe care Trump tocmai a pus o taxă de $100.000. Ce e cu viza asta? Întâmplător am beneficiat și eu la un moment dat de o astfel de viză. În anii 90, toți cei care s-au dus români, colegi de-ai mei și care astăzi sunt mari profesori la Harvard, la Yale, la Princeton, la Chicago, la Stanford, Berkeley și așa mai departe, că am colegi cam la toate marile universități americane, au beneficiat de o viză H1B pentru a merge să facă un doctorat. Asta în 90. Viza H1B până în august 2025, când a venit domnul Trump și a modificat legea, se acorda nu de către cel care o cerea. Adică nu te duceai tu și o cereai, vreau și eu o viză H1B. Angajatorul sau universitatea cereau această viză pentru tine. Costurile erau reduse câteva sute de dolari, $1.500, și astfel marile firme americane puteau să aducă creiere, inteligență. Oameni care au studiat în afara Statelor Unite sau care veneau să studieze, să facă un MBA, să facă un doctorat la mari universități americane și după care, pentru că viza se dădea pe 3 ani, putea să fie reînnoită încă 3 ani și după 6 ani cam aveai șanse să ceri green card-ul și dacă aveai green card-ul, după încă câțiva ani puteai să ceri și cetățenia americană. Oamenii veneau, plăteau taxe, trebuie să înțelegeți că totuși chiar dacă erau angajați pe salarii mari, plăteau taxe, compania plătind doar această taxă pentru a-i aduce. Foarte multe startup-uri americane născute în Silicon Valley s-au bazat pe acești oameni pe care i-au adus. La fel, marile companii multinaționale au adus astfel de oameni pentru a dezvolta, mai ales în domeniul IT-ului, tot felul de noutăți și de invenții în tehnologie, pe care azi toți le folosim. Și ca să vedeți ce personalități au intrat în Statele Unite, chiar dacă astăzi sunt cetățeni americani cu o viză H1B, o să începem cu cel mai cunoscut, Elon Musk. Elon Musk a protestat în momentul în care Trump, acum în august, a pus taxa de $100.000, explicând că Trump nu poate să înțeleagă lucrul ăsta, nu poate să înțeleagă de ce America are nevoie și America, de fapt, s-a construit pe această inteligență pe care, evident, între ghilimele, o furat din Europa, din India, din China și din alte părți, oamenii fiind educați pe banii altor state, după care veneau și făceau performanță în Statele Unite. Lucrul ăsta a făcut ca America să aibă porțile deschise pentru toată lumea super inteligentă și economia americană, plătind mult mai bine decât ceilalți, să se dezvolte foarte rapid. Tot valul ăsta de nouă tehnologie și toate invențiile au 80% creatori care nu s-au născut pe teritoriul Statelor Unite. Elon Musk, cel mai important reprezentant a celor cu viză H1B, cel mai bogat om din lume, a venit din Africa de Sud în Statele Unite. De fapt, întâi a trecut în Canada și din Canada a venit în Statele Unite cu o viză H1B.
A studiat la University of Pennsylvania, după care a lucrat și a făcut firma Zip2, după aia a creat PayPal și așa mai departe, povestea o știți. Dar nu e vorba numai de Elon Musk. Foarte puțin știți cine este CEO-ul lui Google? Alphabet. Google, pe care îl folosim toți. CEO-ul lui Google este Sundar Pichai, indian, născut în India, studiat în India, a venit în Statele Unite cu o viză H1B. Dar știți cine este CEO-ul lui Microsoft? Tot un indian, Satya Nadella, care a venit tot cu o viză H1B. Dar în afară de ei mai există și Arvind Krishna, care e CEO-ul lui IBM, mai există și Vinod Khosla, care este cofondatorul lui Sun Microsystem, și cel mai tare este Ajay Banga, poate nu vă spune nimic numele, dar e președintele Băncii Mondiale. Și a venit ca CEO al cui? Al lui Mastercard. Deci, niște personalități care au reușit în Statele Unite intrând cu astfel de viză. Acum nu știm dacă firmele, mai ales cele mici, își permit $100.000 să mai aducă astfel de creiere. Trump a făcut chestia asta ca să-i protejeze pe americani. Numai că americanii nu-i nicio problemă, nimeni n-ar vrea să aducă un străin dacă ar avea un american la nivelul lui. Dar nu l-are, că de asta au adus străini, de asta au adus inteligență din afară. În plus, inteligența din afară face concurență și atunci americanul trebuie să învețe și mai mult, să dezvolte și mai mult. Unul dintre indienii ai cărui părinți au venit în Statele Unite cu viză H1B se numește Vivek Ramaswamy. Vivek Ramaswamy ăsta este senator republican. Nu numai că e senator republican, vă mai spun ceva, este total anti politica woke. Politica woke, care vine de la verbul to wake up, și care e creată astfel încât să aibă drepturi mai multe minoritățile, mai ales pentru afroamericani, deci ar trebui să fie pentru această politică. Numai că e adevărat, politica woke, la fel ca și feminismul, spune că în fiecare consiliu de administrație trebuie să avem atâția femei, atâția bărbați, atâția care și-au schimbat sexul, atâția... Deci toate minunile alea, exagerările progresiștilor democrați care au dus că nu poți tu, firmă privată, să-ți faci consiliul de administrație cum vrei tu. Și asta nu e bine. Ar trebui să fie meritocrație. Că e indian, că e negru, că e alb, că e galben, că e verde, că e roșu, toți suntem egali. Unii avem merite mai mari, suntem mai inteligenți și evident e normal să reușim în viață. America a dezvoltat concurența, meritocrația, tocmai pentru că a adus creiere din afară. Noi doar le exportăm. O să vedeți că acum la noi în România, după valul ăsta de migranți care vin să lucreze chelneri, să lucreze la Glovo, o să apară să vină și pakistanezi, indieni și coliții, care o să ia posturile românilor și o să accepte salarii mai mici. Și acceptând salarii mai mici, românii se vor revolta. Pentru că ce a făcut George Simion la Londra? S-a dus să protesteze împreună cu românii care sunt acolo, imigranți, care au venit în ultimii 10, 15, 20 de ani ca imigranți în Marea Britanie, să protesteze împotriva noi imigrații, să nu mai vină străini. Păi mă, Georgică Simion, tu n-ai făcut școală în Marea Britanie? Oamenii ăia, când au venit, n-au luat și ei locurile și posturile unor rezidenți din Marea Britanie? Și acum vreți să nu mai vină alții? Cam așa vrea și acest fiu de beneficiar de H1B, Vivek Ramaswamy, care e mâna dreaptă a lui Trump, mă rog, îl susține puternic, și care vrea să se plătească viză, $100.000. Și mai mult, domnul Trump a transformat vizele într-o chestie pe bani. Știți că dacă donați $1.000.000 către fiscul american, a doua zi aveți green card
și foarte repede, în câțiva ani, sunteți cetățean american. Aveți viză Gold și viză Platinum. Viza Gold știți ce e? Și aici o să vedeți niște șmecherii, vă dau de acum. Ai investit într-o companie americană $500.000. E foarte simplu. Dacă tu găsești $500.000, investești într-o companie americană cumpărând acțiunile, îți obții viza, după care vinzi acțiunile. Te rogi la Dumnezeu să meargă bine Apple, Microsoft sau Google, prea mult nu o să pierzi și le vinzi. Și de fapt n-ai investit nimic. Îți și repatriezi banii, că n-ai nicio problemă. Mai ales că le-ai cumpărat când nu erai încă rezident american, deci fisc mai puțin. N-ai făcut venituri pe teritoriul american, deși tu vei avea viză și green card. Mai există viza Platinum. Nu ne spune cât trebuie să donezi. Acolo devii cetățean american, pe bani. Și o să vedeți cum chestia asta va duce ca anumiți teroriști care au $1.000.000 să devină repede cetățeni americani. Și după aia să creeze tot felul de probleme statului american pentru că acum cetățeni americani. Nu? Ei, dar mai mult, înainte, cum se obținea? Odată trebuia să ai un angajator sau o universitate care mizează pe inteligența ta. Se ducea, cerea pentru tine H1B și asta e. Acum trebuie să dai $100.000. Înainte, 60.000 de vize se acordau prin loterie. Tu spuneai că vrei să lucrezi în IT, aveai un anumit dosar, te înscriai la loterie și 60.000 reușeau. 20.000 de vize H1B se acordau pentru universități. Dar domnul Trump, care n-a făcut Harvard, n-a făcut vreo școală bună, că de militaria de la West Point nu se compară cu Yale, Stanford sau Berkeley, e contra meritocrației. Trebuie să fie totul pe bani. Cine are bani în America de azi, în țara cea mai deschisă, în țara în care toți doreau să ajungă, tocmai pentru că există meritocrație și democrație. E acu e pe bani. Ai milionul, devii cetățean american. Ai 100.000, sau mai bine zis, e dispus angajatorul să dea 100.000 pentru tine, fără să știe dacă după ce vii faci ceva? Da. Dacă nu, îi pierde. Dacă tu vii și l-ai mințit frumos și i-ai spus că ești tăticul informaticii sau hackerul, dar există o excepție. Domnul Trump a pus acolo două cuvinte. De la plata acestei $100.000 există vize pentru interes național. Hai că vreți să vă spun ceva? V-am făcut un clip. L-am pus zilele trecute. Despre Gary Shalon. Omul care a transferat 300 de milioane, miliarde în dreapta, în stânga, care a intrat a spart JP Morgan, a luat toată baza de date cu 83 de milioane de clienți. Ăsta e interes național. Dacă trebuie să lucreze pentru CIA și așa mai departe, nu mai plătește. Deci dacă vrem să aducem dușmani pentru că avem noi niște interese, ăia intră. Da, dacă ești tu super inteligent și te dorește Microsoft, nu intri. Sunt curios cum vor replica, în afară de Elon Musk, care măcar n-a fost ipocrit. A spus Trump nu înțelege nimic din inteligența oamenilor, pentru că el nu face parte din categoria asta și nu înțelege că America s-a dezvoltat și tehnologia americană a avansat pe baza inteligenței străinilor, nu a celor născuți, crescuți, educați în Statele Unite. Acum sunt curios dacă Nadella de la Microsoft sau Sundar Pichai de la Google vor avea reacții. Pentru că nu prea poate să aibă reacții, că i-au bătut palma cu Trump. Ați uitat că toți miliardari au bătut palma cu Trump și doar și ăștia au ajuns miliardari? Că după ce Bill Gates a fost CEO și s-a retras în 2000, a venit Steve Ballmer. Steve Ballmer a făcut o avere numai din bonusuri, salarii și așa mai departe de vreo 20 de miliarde și acum e rândul lui Satya Nadella, care pe semne după 10 ani a trecut de mult de 1,2 miliarde. Cum vor reacționa ei față de indieni? Astăzi bursa din India a scăzut 3% după ce s-a publicat ideea cu vizele H1B. Chestia asta va trage America înapoi. Dar eu vreau să spun altceva.
Dar de ce noi sau țările europene nu suntem dispuși să primim inteligență? Dar de ce noi nu facem o selecție și să aducem inteligență la noi, care să facă concurență și să-i mobilizeze pe tinerii români să-și învețe? Pentru că la ora actuală tinerii români au o mare șansă în România. Știți care? Ăia cei mai deștepți pleacă în Europa de Vest și în America și rămâne linia a doua. Linia a doua se bate între ea, deci tu ajungi în posturi bune și bine plătite în IT-ul românesc doar dacă n-ai plecat cu ceilalți, de unde se pune problema, e bine să pleci sau e bine să stai și să fii chior între orbi. Că mediocritatea rămâne la noi și mediocritatea rămânând la noi poți să accesi la posturi mult mai bune. În companii private românești sau companii străine care au sucursale în România. Da? E dacă am aduce indieni, n-ar mai fi loc pentru românii noștri. E adevărat, de ar mobiliza să învețe mai mult. Și chestia asta ar duce nu la scăderea salariilor. Poate într-o primă fază indianul vine pe salariu mai mic. Dar vă dați seama că Sundar Pichai și Satya Nadella, care CEO-uri, nu sunt pe 100.000, 200.000 de euro, sunt pe zeci de milioane salariu și sute de milioane bonusuri. Că de-aia au ajuns acolo. Și nu e că Google l-a luat pe Pichai pentru că e mai ieftin ca CEO decât un american. Nu! E meritocrație. E adevărat, chestia asta mai stabilizează și salariile. E exact cum dacă nu lași concurența liberă, cineva deține monopolul. Și dacă deține monopolul, hotărăște el salariile. Nu? Drept urmare, apropo de George Simion, care se duce și face manifestații cu românii emigranți la Londra contra emigrației în Marea Britanie, ar trebui să analizăm foarte atent această problemă a emigrației. Și măsurile luate de Trump vor arăta că inteligența din India și China se va duce în altă parte, unde vor ajunge mai ușor și fără să plătească 100.000 și fără să-i pună pe angajatori să plătească banii ăștia. O să-mi spuneți, bine mă, ce contează pentru Google sau Microsoft să dea 100.000? Nu contează. Dar contează pentru un startup din Silicon Valley, care startup-ul ăla din Silicon Valley, ca să ajungă să facă concurență, cum a fost Sun Microsystem, cum a fost Zip2 al lui Elon Musk, PayPal, are nevoie de o inteligență ieftină care vine din India, China sau Uniunea Europeană. Pentru că o să fiți profund impresionați, dar și foarte mulți europeni s-au dus în Statele Unite cu vize H1B. Mai mult chiar. Știți că cea mai dezvoltată bursă, că toți suntem la capitolul bursă din Uniunea Europeană, este bursa de la Londra. London Stock Exchange. London Stock Exchange ăsta n-are nicio jenă să fie condusă atât la partea de equity și CEO-ul lui LSE, cât și mai ales la partea de derivate, de doi francezi. Xavier Bertrand, pe care l-am cunoscut personal în momentul în care am vrut să cumpere bursa de la Sibiu și a fost de acord, e de origine franceză. Trăiește de 10 de ani la Londra. Normal, că a devenit britanic, dar e de origine franceză. S-a revoltat cineva în City-ul londonez că, dom'le, n-am pus unul de-al nostru? Sau s-a revoltat cineva la Londra când au ales un primar indian, după care acel primar a mai ajuns și prim-ministru al Marii Britanii? Nu, dar noi nu vrem. Nu mai vrem emigrație. Să rămânem noi, naționaliști. Rămânem. Și cu cine o să ne batem? Cu Dumnezeu și Călin Georgescu. Că până la urmă, vedeți, funcționează toate pe principiul Călin Georgescu. Nu răspunde la întrebări și ne ținem un discurs. Nu contează câte prostii spunem, ce spunem, ați văzut, nu răspunde la nicio întrebare. Ălălalt, care nu știe să comenteze, Nicușor Dan, răspunde la întrebări, dar nu știe să răspundă, pentru că de ei timorat, nu știe să comunice și așa mai departe. Și uite așa ne păcălim, pentru că
la noi, dacă unul e prea inteligent, nu ne convine, iar dacă unul ne spune prostii și ne duce cu zăcărelul, e de-al nostru. E de-al nostru, nu contează că nu înțelegi nimic din ce spune. E de-al nostru. Dacă nu răspunde la întrebări, e tot de-al nostru. Nu? Că si mai prost că la orice comentariu, chiar și alea contra, vă răspunde. Eu mă uit, dacă nu v-a plăcut, de exemplu, la Ovidiu Tuduruță, că am făcut un discurs simplu, un podcast natural în care ne-am întrerupt reciproc, fără ca la șpriț, data viitoare o să ascult de voi și nu o să mai întrerup interlocutorul. Deși eu eram cel intervievat atunci, dar nu contează. Și ascult, răspund la întrebări. Îmi dau seama că nu pot să dezvolt acest canal doar cu crezul meu. Ce-ar fi să țin doar dialoguri, monologuri. Și la monologul ăsta să n-ascult de nimeni. Să cred că eu le știu pe toate. Așa și Trump. Crede că totul se poate face pe bani. Economia e pe bani, el a bătut palma cu miliardarii și o să fie o oligarhie ca în Rusia? O să avem totul pe bani? Cu 1 milion mă voi face cetățean american? Să dea Domnul ca milioanele astea să le aibă oameni deștepți. Dar mă îndoiesc. Mă îndoiesc că cei care vor obține cetățenia cu $1 milion donație la fiscul american vor fi laureați de Paris 13, Sorbona, London School of Economics sau alte universități mari din Europa sau ETH-ul de la Zurich. Nu! O să fie fii de miliardari sau miliardari însuși sau ruși care vor să fugă de Putin și de fisc. Și toți ăștia o să ajungă în America, o să fie cetățeni americani și după aia nu vor fi prietenii lui Trump, ci dușmanii lui. Și uite așa, America, cum se spune pe românește, și-a băgat mortul în casă. Pe bani. Banii a luat acum, efectele se vor vedea peste 10 ani. Știți că americanii i-au susținut pe talibani ca să-i bată pe ruși când rușii au ocupat Afganistanul. Talibanii ăia care se luptau cu rușii, unul dintre ei se numea Bin Laden. Armele primite le-a folosit după aia împotriva americanilor. La fel, americanii l-au înarmat pe șahul Iranului cu ultimul răgne de arme ca să se lupte contra propriului popor. Șahul, un dictator, a fost dat jos, a venit Khomeini, un alt dictator, doar că islamic, anti-american, și armele alea le-a folosit împotriva americanilor. Ba mai mult, în războiul Iran-Irak, Israelul și Mossadul s-au gândit să ajute pe cei care n-aveau nimic cu ei, respectiv pe Khomeini, pe iranieni. Le-au dat arme, Israelul a finanțat războiul pentru partea iraniană ca să-l bată pe Saddam și la sfârșit, cu cine are treabă Israelul și cu cine se bate? Cu Iran. Așa că la orice fel de decizie de tipul ăsta, poate legile nu erau perfecte până acum. Poate nu era corect să aduci atâția străini în America care să ia locurile americanilor, nu știu. Dar s-a dovedit că economia americană și inteligența americană s-a dezvoltat. Dar ideea e că o astfel de lege nu are efecte mâine. Nu e ca tarifele. Are efecte peste 10-20 de ani. Și dacă peste 10-20 de ani s-ar putea ca motorul invențiilor, inovațiilor să fie în China și nu la americani, să vă aduceți aminte de legea vizelor H1B și de taxa de $100.000 pe care a pus-o Trump. Mulțumesc și ne auzim cu bine. Share, like, subscribe.